Medicamente, transplantațion, ortopedie. Medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca, la profesor Lucan, Sopocarnică și am făcut dializă până în 2002. În 2002 am făcut, să vezi, medicamente, transplantațion. Medicamente, transplantațion. Da. Medicamente, transplantațion, ortopedie. Medicamente, transplantațion, ortopedie. Da. Medicamente, transplantațion. Medicamente, transplantațion, ortopedie, Cluj-Napoca, control, prima mafia. Ia. Medicamente, transplantațion. Ia. Medicamente, transplantațion, ortopedie. Medicamente, transplantațion. Ia. Ia. Medicamente, transplantațion. Ia. Medicamente, transplantațion. În 1999, Sopocarnică și am făcut dializă până în 2002. În 2002 am făcut transplant de rinichi. Așa sunt medicamentele de transplant de rinichi din Cluj-Napoca. Și am făcut până în 2000 transplant de rinichi de la donator viu, frate. Și mi s-au recomandat medicamente de transplant de rinichi pe viață. Sandimon, CLC și Prednison sunt medicamente de transplant de rinichi. Vreau control, expertiză medicală, crima, mafia, familie RAF pe interes, crima. Vreau expertiză medicală. Această familie mă copia transplantul. Vreau o expertiză medicală. Când mă duc pe drum, mă pozează și mă filmează și face tot felul de prostii cu pozele mele și mințească că sunt pedofil. Nu sunt pedofil, n-ai chinde, n-am sida. Aștia vrea să mă asteze și mă omoare și mințească că am murit de coronavirus. N-am coronavirus, n-am sida. N-ai chinde, ce papire, transplantațion, ortopedie, papire, coteță, amoniac, că avea kilul. Am mers în 2013 în Germania, l-am încărcat de pui până în 2016 cu acte, cu contract. Și am lucrat cu acte, cu contract până în 2016. În 2016 am luat șomaj în Germania. Am toate dovezile la mine, actele că m-am luat șomaj și am lucrat în Germania, l-am încărcat de pui pe tir. Papire, coteță, amoniac, că avea kilul. Umplam containerele cu pui și le duc la abator la tăiat. Vreau expertiză medicală, crima, mafia. Germania, proiect Dro, crima. Și mi s-a făcut rău în ștal și am la spitalul Vidazoz în Germania. Și acolo mi-a făcut eco pe laptop. Și mi-a filmat corpul schelet în toate poziții în pielea goală. Mi-a furat scheletul, mi-a furat actele de transplant, tradus în limba germană pe ale de România. Vreau control, expertiză medicală, crima, mafia. Germania, proiect Dro, crima. Mi-a furat scheletul. Mi-a furat actele de transplant, m-au copiat actele de transplant, mi-a făcut eco pe laptop la rinichul transplantat, toate analizele mele le-au pus la altă persoană. Vreau expertiză medicală, crima, mafia. Crima.